Poate se pară fantastic ce vorbim noi aici. Și de ce se tem sau de ce apelează așa cu frică pe alocuri la sesiuni de hipnoterapie? Pentru că în capul lor este această convingere că hipnoza înseamnă pendulul care îl hipnotizează pe om, că pierzi controlul, că o să spui toate secretele care le ai tu la acel hipnoterapeut, că o să dai tot din casă sau din buzunar la acel specialist. Sunt toate prostii, te duci acolo în intimitatea omului, unde probabil nimeni nu a ajuns. La careva sesiuni eu veneam plângând, atât de mare durere era. Primele provocări, ele o să fie din anturajul apropiației care o să dorească să te tragă înapoi, care o să te numească sau să-ți spui așa cuvinte frumoase că nu ești normal, ești paranormal. Nu, zadar suntem azi la acest podcast, exact. da? Chiar și aici, în acele cărți de gândire pozitivă, este o manipulare foarte dură. Un ingredient de bază s-a exclus din aceste cărți de gândire pozitivă, acțiunea. E un secret foarte important, acum luați pixurile și foițele și scriți. Paranormal, dar tot normal.